Să o întâlnim așa. Să punem tavanul așa frumos să se vadă. Băga pe YouTube, auzi ce zice. Mireasă. Eu am filmat pe YouTube, Hă? am filmat pe YouTube. Cu ce? Cu ce? La mine, Ah. la mine, la nu. Filmează-te și pe tine. Acum mă uit. Așa. Aici. Da. De-abia au trecut un minut și am plictisit să tot fac atâta. Dar să fim ce mai cred. Mai ales și tu cu el. Trebuie să mai faci și pe afară. Mai joacă-te și tu cu el, mă. Ne vezi și partea aia. Să vă dați și voi comandă de cravace din astea cu... Așa, până să... Ideea e din român. Zicea că n-avea bani să-și organizeze a mers la diferite firme și N-așa. să organizeze nunta, da, iubite, stau în conversație așa. Pune și pe serviciu, să urmăm pe YouTube și s-a făcut o cravată pe care au fost înscrise toate reclamele firmelor. Punem acolo, Deci să facă reclame la firmele care au sponsorizat nunta și au plătit firmele tot, numai că pe mașini, pe cravata mirelui, pe emblemele firmelor, da, și super fain, am văzut cravată.